Bercea Marius. Vedeți că nu sunteți obișnuiți, să vă pupați. Bravo! Nu-i place? Da. Locul 3 se acordă domnului Blaga Mircea. Și diplom, ce da? Locul 2 se acordă sportivului Husa Negrean Gelu. Bravo, Gelu! Mare Elvinț. Victima colaterală, Luceașcă. Măcar te juca Ceașca e paleta. Uite, auzi, la Ceașca îi face părerea. Locul 1 se acordă sportivului Ceașcai Alin. Bravo, Alin! Revenire de senzație. Eternul și supăratul Ceașca. Mulțumim domnului Negrea!